Vorbind de integrare și integritate în totii ca integramele, mințind, trădând mase educate de Google, teleghidate printr-o mentalitate de slugă, obsedate de pungă, aplecate de cârcă, dar totodată foarte mândre că au carte de muncă. Alții autori foarte de ducă, fiindcă țara nu le hrănește copiii și nici nu li educă, și ajung până alte țări singuri înstrăinați, se întorc schimbați, îndoctrinați, nu pot fi tați. Sunt drame, copii avortați de dame, aruncați la tomberoane, exploatați de mame sau adoptați de tot felul de dezaxați. Mulți dintre ei viscerați pentru organe, dar nu scap ca de reie de minciuni, că nu e niciun post TV să nu facă reclamă la UE și mesajele virale. Când n-ai femei goale, ai propagandă gay chiar din clasele primare. Mai e oare de mirare că urmați o cale în care acceptare înseamnă mare exploatări raționale, defrișări barbare de la multinaționale, droguri legale, număr de avorturi tot mai mare, că legile europene sunt niște porcării. Chidă ochii la probleme, pune camere, antene, vinde droguri la copii. Cât despre jantar pănene, să încingă țăranii chiar la ei în gospodării. Mă uit trist cum un pui de comunistă după Nistru, sinistru de așa zis prim-ministru, promovează supermarketuri oportunistul și cred că închid bliscu, oricare ar fi riscul. Ilie Șerpănescu fa tot repetat-o, ăștia nu-s guvernanți, maxim administratori. Singura chestie la care-s constanți e să-și găsească votanți